Coada păunului. De mult, tare de mult, într-o pădure de pe un munte, trăiau o mulțime de animale. Într-o bună zi, zeul muntelui le vorbi astfel animalelor: cine crede că are o înfățișare urâtă să-mi spună, iar eu îl voi ajuta să devină plăcut la înfățișare? De necrezut și totuși niciunul dintre animalele de acolo nu vru să recunoască că ar fi urât, căci toate se credeau plăcute la înfățișare. Când se pregăteau ele să plece, elefantul văzu deodată într-un copac un păun și vorbi astfel: iată-l pe frățiorul păun, care nu are o coadă prea frumoasă. El are nevoie de ajutor. Coada mea este scurtă și mică, fără îndoială că nu este prea frumoasă. Dacă s-ar putea face ceva în privința aceasta, eu aș fi cel mai fericit, îl rugă păunul pe zeu. Zeul cel bun îl puse pe păun să zboare și, smulgându-i coada acea scurtă, i-o înlocui cu o coadă lungă și nespus de frumoasă. Treaba fiind terminată, zeul părăsi locurile acelea. Cât îl privește pe păun, acesta zbură într-un copac și își înfoie coada. Atunci soarele îl lumină din plin și îl făcu să sclipească în toate culorile, iar maimuța, elefantul, precum și toate celelalte animale, fură cu toate orbite de atâta strălucire și începură să strige în cor încântați: cât e de minunat! Toate animalele erau invidioase acum pe păun și le părea nespus de rău că nu îl rugaseră și ele pe zeul cel bun să le facă mai frumoase.